Un geleu cu fructe. Copiii tăi se vor da în vânt după așa ceva. Garantat. Măiculiți și bune. Dacă respecti rețeta și nu ți-ai să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie, n-ai mâncat în viața ta. Doamne și de culori, Doamne și de frumos, o grămadă de bunătăți. Și da, nu te uita la bănănuța asta că îi trecută. Nu e trecută. Noi o facem să treacă după ce o savurăm. Dragii mei pofticioși, l-ați văzut pe Constantin. Am fulecat din bunătatea asta de numai. E un desert nemaipomenit de fructe. Avem și iaurt, avem și lăptic, avem și lapte condensat. Avem de toate. Unde mai pui că rețetica asta e fără gelatină? Da, n-are gelatină. Și zahăr? Nu-i zahăr, e în conservă, în laptele condensat. Dragii mei pofticioși, în cele ce urmează am să pregătesc cea mai șmecheră, să spunem, prăjiturică de fructe ce ai mâncat-o vreodată. Delicioasă, nu alta. Ingredientele ce le vezi aici în fața mea le găsești acolo jos în descriere. Dacă nu le găsești, fuguța pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețeta asta va fi scrisă cu ingrediente, cum de preparare, să știi ce de făcut, să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că hai la treabă ca să facem un desert pe cinste, că vorba aia. Avem musafiri, ne aflăm în prag de sărbătoare și e nevoie să-i surprindem pe invitați cu ceva deosebit. Hai să-ți arăt cum pregătesc minunata și delicioasă prăjiturică cu fructe. Hai să vezi. Pentru început am să hidratez 10 grame de agar-agar, un fel de gelatină naturală. De fapt nu e un fel de gelatină naturală, chiar e gelatină naturală. E un extract din alge. Am să pun 10 grame de agar-agar în puțină apă călduță, vreo 50 de mililitri. Pun agarul ca să se hidrateze. Ia ca așa. Și îl las o lecuță când treaba lui. Nu-i fac nimic altceva. Deocamdată își trage cele de trebuință. Am aici strugurei, și albi și roșii. Uite, am să tai câteva boabe pe jumătate, și albe și roșii. O, e nimic complicat. Totul e de contrast la rețeta asta. Sunt struguri fără semințe, că vorba aia n-aș vrea să rămână între dinți când le savurăm. Și după ce aranjez strugureii, continui cu alte ingrediente. Și tot așa. Apoi am aici o mandarină. Poți să folosești și portocală, poți să folosești și lămâie dacă vrei și îți place. Uite, am curățat-o de coajă, exact așa cum o vezi, da? Și acum vin frumos cu cuțitul pe lângă pieliță și extrag doar pulpa asta. Uite, simplu și ușor. Câte feliuțe de astea ai nevoie? Câte dorești. Eu am luat 2 mandarine și cu astea 2 fac cumva să mă descurc. Apoi mi-am curățat și vreo 3 kiwi. Poate nu o să intre tot, dar ce rămâne ajunge unde trebuie. E sănătos, e numai bun, așa că curăț de coajă, iei fructul și îl feliez. În felii de, să zic, jumătate de centimetru. Dar nu o să ai nevoie de tot făcut în genul acesta, ai să mai ai nevoie de el și cu bulețe. Așa, capătul îl fac și eu cu bulețe. Partea tare din cotor te faci că te lipsești de ea și continui. Asta cu bulețe și aici feliuțe. Și o să folosim cât credem de cuvință. În privința ananasului e de la conservă. N-am ce să-i mai fac. În schimb, dacă vreau să-l fac ceva mai subțirel ca să pot să jonglez cu el, îl pot tăia pe jumătate, dacă sunt prea groase. Dacă nu, poți să lași fără nicio problemă, exact așa. Uite, și ai obținut dintr-una 2 inelușe. Hai să mai tai una să am 4 felii. Și o parte am să o fac în bucățele mai mici. Perfect. În privința căpșunilor, le speli bine, le dai jos frunzulițele și le poți face în genul acesta. Le dai o formă, dar le mai subțiezi puțin. Asta nu-mi place, am să fac cu bulețe. Iau una care imită cât de cât inimioara. Eventual o ajutăm noi cu forma. Uite aici, încă niște forme frumoase. Și tot așa. Ce mai avem? Avem și banane. Le tai în genul acesta. 2 bucăți sau câte crezi tu că ai nevoie pentru invitații pe care ai la masă. Mai am aici și o nectarină. Am să o tai așa deocamdată. Nu e sezonul lor, dar sper că tu ai să faci acest desert și în sezonul lor. Și am să o tai așa, în feliuțe de genul acesta. Tu ești liber să le tai cum vrei tu. Restul cu bulețe. Ce mai avem? Măr. Am să-l tai în fâșiuțe, cât se poate de subțire. Restul în cubulețe. Câteva momente mai încolo. Și cam aia e. Acum ce rămâne de făcut decât să ne apucăm de treabă. Hai să vezi ce urmează. Ei bine, dragilor, am pregătit fructele. Ce rămâne de făcut decât să trec la pasul următor? Dar nu înainte de a pregăti și tava. Să ai totul la îndemână atunci când e nevoie. Drept urmare, o tavă de asta de chec, simplă, de sticlă, ca să poți să vezi și tu
ce-i fac și am pus în ea o fâșie de folie alimentară. De ce? Să-mi vină ușor la scos din tavă când e gata, când se răcește. Așa că am aici o licică pregătită, oala am trecut-o sub jet de apă, am scurs-o bine, s-a umezit pereții oalei și de ce fac asta? Pentru că dacă vei avea oala umezită cu apă, laptele nu mai tinde să se prindă de fundul oalei. O mică șmecherie de la bunica. Iau lăpticul, 500 de ml de lapte, punem o licică asta cu gura largă, are importanță, dar am specificat să fie specificat. Dau drumul la foc. Focul dau așa spre minim pentru că nu mă interesează să fierb laptele. Nu asta e intenția. Laptele oricum e deja fiert la temperatură înaltă și se poate consuma și așa. Mă interesează ăsta, agar-agarul. Mă interesează să își facă treaba, să gelifieze atunci când e nevoie. Așa că stai lângă mine și am să-ți arăt cum pregătesc eu toată șmecheria asta să-ți iasă ceea ce trebuie. Iau telul lângă mine. Agar-agarul l-am pregătit. Acum cât laptele este încă rece, pun și eu gelifiantul. S-a hidratat foarte bine. Și iau și amestec cu telul să nu prezinte cocoloașe. Vreo 5-7 minute la foc cât se poate de mic. Ar trebui să fie suficient să se activeze totul, să se cunoască totul. Timp în care am să iau să pun și laptele condensat. Mai exact, am aici vreo 400 de grame de lapte condensat. Nu cred că am să-l pun pe tot, dar am să pun măcar vreo 300 de grame. Uite ce schemă face. E foarte dulce și înlocuiește laptele. Pun laptele condensat. De ce pun lapte condensat îndulcit? Ei bine, dintr-un simplu motiv. Laptele condensat nu e nimic altceva decât lapte fiert mult cu zahăr până devine sirop. Dacă aș vrea să imit combinația asta, trebuie să am vreo 10 litri de lapte aici și vreo 2 kg de zahăr ca să facă treaba bună. Drept urmare, l-am luat gata cumpărat. N-are sens să te chinui degeaba. Plus de asta avem și gustul acela ușor untos, e ceea ce trebuie. Și dulcele la rețetă. Iau și amestec. Repet, nu trebuie sub nicio formă să fiarbă preparatul. Trebuie doar încălzit. Maxim 60-70 de grade. Să nu care cumva să omorâm gelatina. Nu gelatina, agar-agarul. Până vedeți că dă semne să se îngroașe acest amestec, această viitoare cremă, ei bine, treceți la pasul următor. Iar pasul următor e garnisirea acestei tăvi. Da, adică să iei bucăți din fructe și să le lipești, uite, în genul acesta. Pui o bucățică așa, pui și un ananas pe mijloc, pun și o bucată de kiwi, căpșunică, pot să iau și un strugure, unul așa, unul invers, niște mandarină, mă folosesc și de cubulețele de măr, bag și aici un cubuleț de măr, bucată de banană și tot așa. Cum te pricepi, așa faci. O leacă mai încolo decât 3 minute. E gata și lăpticul, deja începe să facă spumă, îl las să se așeze puțin, nu vreau să forțez nota, se simte că s-a îngroșat puțin, uite așa. Și acum, pofticioșilor, stingem totul cu 250 de grame de iaurt grecesc. Iaurtul grecesc va da o tentă acrișoară de fresh, exact cum trebuie și mai combate și din senzație de dulce. Amestecăm și aia e. Uite. E exact cum mi-am dorit să fie. Crema este gata, continuăm cu ornatul. Hai, ce mai avem aici? Punem așa aici. După câteva clipi mai încolo. Acum că ai terminat de ornat în genul acesta, ia-că-tă ce trebuie să faci. Dai puțin deoparte, pui în cană fructe și anume banană, punem și bucățele de kiwi, feliile le păstrăm, dacă mai e nevoie de o tavă, mai punem o tavă, mai punem câteva felii de mandarină, strugurei, felii de nectarină, felii, cubulețe de nectarină, cubulețe de măr, cubulețe de ananas și evident cubulețe de căpșuni. În compoziție am să pun și fiola de vanilie, ia-că-tă, o fiolă de vanilie, dacă n-ai fiolă de vanilie, poți pune zahăr vanilinat sau vanilat, iau și amestec. Dacă aș fi pus vanilia cât era fierbinte, ei bine, riscam să pierd din aroma vaniliei. Așa, după ce s-a temperat puțin, căci am pus iaurtul rece, am pus vanilia. Bun, toată treaba asta o pun în cană. Cam atât, cred eu. Cu o furculiță iau și amestec totul, să se distribuie peste tot, să fie toate culorile în tavă. Partea cea mai ușoară, umplutul tăvii. Pun așa, să vedeți și voi. Apăs puțin pe ea, să știu că ia forma vasului și că a ajuns peste tot. Încă puțină cremă, nu multă. Distribuie așa peste tot. Și
Și, dragii mei, cam asta e șmecheria. Nu fac altceva decât o las puțin să se răcorească, vreo jumătate de oră, după care o bag la rece și o las vreo 2-3 ceasuri să se lege bine totul. Apoi revin către voi să vedeți ce a ieșit aici. Dacă mai rămâne de o tavă, degrabă mă ocup de ea. Hai, ne auzim cu produsul gata. După o eternitate. Dragilor, momentul mult așteptat. Ia Cătălin. Au stat la frigider vreo 2 ceasuri. Hai să scot din tavă și să vă spun și vouă ce a ieșit aici. Că, sincer, cred că va fi cel mai mișto desert pe care l-am mâncat în ultima vreme. Așa că să înceapă distracția. Și să-l scot frumos din tavă. Ia să vedem. Am să folosesc puțin cuțitul să desprind așa pentru început marginile. Și sper eu să nu întâmpinăm probleme. Ia, am luat ăsta și l-am întors cu sus. Hap! Doamne, e șmecherie, e șmecherie, nu alta. Am ridicat, fiți atenți aici. Fiți atenți aici, ce minunăție! Dacă ăsta nu-i desert nemaipomenit cu fructe pentru musafiri, apoi nu știu care e. Dragilor, e un fel de salată de fructe gelifiat. E un deliciu, nu alta. Uitați, uitați și voi ce bine arată. Ce rămâne de făcut decât să o desfac și pe cealaltă, să o tai în felii și să vedem cum e la gust, dacă e ce trebuie sau nu. Iau frumos și tura 2, îl întorc și pe ăsta cu sos și aia e. Ia uite, privește aici ce minunăție. Ce rămâne de făcut decât să tai și să degust. Hai să-l tai așa din capăt, cu grijă și să vedem cum arată. Și, mamă mia, ia uitați voi aici. Ia uitați voi aici. Ce vorbești, domnule? Ce vorbești? E fantastic. Revin către voi cu degustatul. Da, aștept. Stimații mei pofticioși, dragii mei gurmanzi, ei bine, iată, am făcut, hai să spunem, un jeleu cu fructe sau o prăjiturică sau un desert cu fructe nemaipomenit. Nu o să-ți vină să crezi cât de bine arată, cât de gustos este, că a gustat Paulică mai devreme. Forma e senzațională, tăietura e de excepție. Priviți și voi aici ce secțiune, îmi place de numai, e de nota 10. Așa că dacă nu distribui prăjiturica asta cu fructe, super sănătoasă și foarte, foarte ușor de făcut, ei bine, tu pierzi. N-ai să o mănânci pe la prieteni, n-ai să o mănânci atunci când mergi în musafirie, pentru că e un deliciu. E un deliciu, nu alta. Dragi pofticioși, ce rămâne de făcut decât să degust, să vă spun și eu, cinstit, cum a ieșit. Pentru că da, îmi place nemaipomenit de mult cum arată. Hai să vedem cum e la gust, să alevezi de numai. Felia mă așteaptă, o iau și eu. Uite și tu ce bine stă. Hai să o gust. Măiculițe și bune. Nu mai îmi trebuie salată de fructe niciodată. Văd eu cum e jeleul ăsta de lapte cu iaurt, n-ai mâncat în viața ta. Copiii tăi se vor da în vânt după așa ceva. Garantat. Are și jeleu, e și dulceac așa puțin, e fresh, e ceea ce trebuie. Un deliciu. De milioane, nu altă, de milioane. Dragii mei, ce să vă mai zic? Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vom revedea cu o nouă rețetă super, super delicioasă, rămâneți să vă de amintiri mereu pofticioși cu gândul la bunătatea asta de desert cu fructe. Un deliciu, nu alta. Eu v-am pupat, v-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți, sănătoși și bine dispuși data viitoare. Pa, pa și toate cele bune! Mai frate, cum arată! Vai, cum arată!